talentă, nu aveai. Da, dar nu e, deci în meseria ta nu e nimic sigur. Deci până nici acum nu e sigur, dar de unde bine să zic, bă, aș vrea să mă întrețin treaba asta, că până la ușa. Dacă nu ai fi avut acest talent, ce altceva ai fi făcut? Probabil contabilitate, dar te las pe tine. Nu, probabil că aș fi făcut management, marketing, ceva. E tot într-o zonă creativă acum, marketing. Da. Adică Bine, sau o treabă antreprenorială, dar n-aș fi avut bani să încep. Dar, mă rog. o faci deja. Da, Asta. da. Care e cel mai ciudat talent pe care l-ai? Nu știu. Andra fluieră. Și eu fluier. Bine? Ne întrecem, da. Sunt foarte competitiv. Mai ales la fluierat. La fluierat. Da. Și pot să-mi ating vârful nasului cu limba. Bă, am mai văzut. Unde mi-a văzut? Bă, e fost slab. Nu ți-mi pus să faci. La ce trebuie casnic ești cel mai talentat? Pot să spăl vasele foarte bine. Da. Doar că Genul care oprește apa între vase? Da. Risipitor! Da. Nu sunt bun la treburi de casnic. Nu, sunt dezordonat, sunt ceva rău. Te ceartă? Cine? Doamne. Nu. Sau obișnuit. Doar să uite la mine, știi? Dacă mâine ai urcat pe scena de la România au talent să câștigi jurații, cu ce număr ai urcat? Ce-ai cântat? Ceva emoțional. Deci asta simți că merge. Ar merge. Nu, ar merge pentru mine. Da. Sau o pancreală, ceva, da. Eu te-aș vedea cântând în lipsa mea. Eu acolo am rămas blocat. Nu. Da, mă, da. Dar tu nu Păi să-mi cam muncit degeaba de atunci, de 18 ani. Aia e piesa care ți-a adus. Ăla a fost momentul zero, cred eu. Pentru Smiley, da. Da. Dacă ai putea împrumuta pentru zi un talent, care ar fi ăla? Aș vrea să știu să desenezi și să pictezi. Asta nu există. Să faci tablouri. Da. Nu știi? Nu. Sunt ceva dezastruos. Păi și când te mai pune Josephine să faci și să-i duci Da. Mi-e și rușine. Efectiv, mi-e și rușine. Deci un pic mai bun decât ea. Gina știe? Gina, da. Gina are talentatea asta la desen. Ultima întrebare. Ce preferi? Românii au talent live sau înregistrat? Îmi place mai mult surpriza emisiunilor din preselecții. Da. Mai mult surpriza din preselecții. Dar îmi place mai tare emoția și neprevăzutul din live. Și evident sunt mega curios să văd ce votează oamenii. Sunt pariuri în spate? Da. Da. Intrați pe ProTV să vedeți și voi pe